dincolo de orice luptă, dincolo de a mai spera, fiecare om, în suflet, are frumusețea sa. Însă sfânta-i strălucire în timp se poate ofeli. Dacă în lupte se va pierde darul vieții de a iubi, mai rămâne doar o torță spre a regăsi cărarea, să accepte fiecare, necondiționat, iertarea. Libertatea sufletească are rădăcini divine, căci atunci când ierți pe altul, tu, de fapt, te ierți pe tine. Ura e doar o slăbiciune care duce la durere, însă omul care iartă are în suflet o putere.